Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să gătesc paprikaș de pui cu smântână și garnitură de paste. Pentru rețeta de paprikaș avem nevoie de aproximativ 1 kg piept de pui, 300 ml de smântână, 4 linguri ulei de măsline, puteți să puneți și ulei normal, o jumătate de ardei, o ceapă, o jumătate morcov, 2 căței usturoi, o legătură mică de pătrunjel, aproximativ 50 g de unt, o lingură făină, delicat, piper și sare după gust. Ca și garnitură avem pastele. Pentru început tocăm ceapa. Tocăm ardeiul. Vom tăia cu bulețe și morcovul. Tăiem și usturoiul. Tocăm și pătrunjelul. Acum ne-a mai rămas pieptul de pui. Îl vom tăia cu bulețe. Am terminat de tocat legumele. Am tăiat și pieptul de pui în cubulețe. Eu am lăsat bucățele mai mari pentru că au o aromă diferită, sunt mai gustoase. Acum vom începe să pregătim, vom pune pe foc. Am pus cratița pe foc, punem uleiul, adăugăm ceapa, o călim aproximativ 2-3 minute, dar cu grijă să nu se ardă. Usturoiul, mai călim 2-3 minute. Ceapa s-a rumenit, acum adăugăm ardeiul, călim 2-3 minute. Punem și morcovul, călim puțin. Legumele sunt călite, acum punem pieptul de pui. Călim puțin. Să-și ia aromele de la legume.
Adăugăm apă peste ea, cât să o acoperim. Ce bine arată, dar ce bine miroase. O vom lăsa la fiert aproximativ 30 de minute. După care vom pregăti smântâna și o vom pune peste cărniță. În apa pentru paste vom pune o linguriță de sare, puțin ulei, vom lăsa să dea apa în clocot, după care vom pune pastele. Vom lua cu o lingură spuma, punem pastele la fiert. În jur de 10 minute trebuie să fiarbă. Mai amestecăm din când în când și o să le gustăm. Cărnița este fiartă. Am pus făina peste smântână într-un bol. O amestecăm bine cu untel. Pentru a nu se face cocoloașe. Luăm cu polonicul. Două-trei polonice cam așa, din zeama care este peste cărniță. Amestecăm bine cutelul iarăși, cu grijă pentru că este fierbinte zeama. Focul l-am oprit. Adăugăm compoziția peste cărniță. Amestecăm puțin. Mai lăsăm la fiert aproximativ 10 minute să se îngroașe puțin. Trebuie să aibă o consistență mai cremoasă. Vom adăuga piperul, delicatul și sarea. Amestecăm puțin pentru a se îmbina toate aromele. Mai trebuie să fiarbă puțin, dar adăugăm untul. Se topește așa frumos. A terminat de fiert, acum punem pătrunjelul deasupra. Lăsăm 2 minute să se îmbine toate aromele, după care poate fi servit. Aceasta a fost rețeta mea de paprikaș de pui cu smântână, cu garnitură de paste. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc!